Salut! Sunt în Grecia și mi-am luat câteva lucruri care vreau să vi le arăt. Primul lucru este un vaporaj într-o sticluță plus nisip, care este foarte adorabil. Al doilea avem o gumă de mestecat. Doamne, ce neîndemânat că sunt! Să gustăm! Foarte bună, vă invit să o încercați. Al treilea, o minge cu 5 surprize, după cum se vede. Să vedem ce se află în primul compartiment. Se deschide foarte greu. Am reușit. Ok. Este o gogoșică. Ce tare! Apoi un animal cu o surpriză. Un joculeț foarte interesant. Al patrulea, al cincilea, consolă cu burrito și bani. Pa!